Vă salut, dragi prieteni și iubitori ai canalului meu, Doamne ajută la toată lumea! Astăzi, împreună cu soția, vrem să punem varza la murat. Pentru această rețetă noi avem aproximativ 30 de kilograme de varză, foarte faină și foarte bună cu frunză subțire. Avem nevoie de sare gemă, măruntă, ia ceea ce se folosește la industria alimentară sau cum zicem noi la Maramureș, sare grunjosă fără iod, obligatoriu fără iod, să fie fără iod, să nu cumva să puneți varza cu sare cu iod pentru că atunci nu se vă stea. Avem nevoie de câteva frunze de țelină, câteva rădăcini de mărar uscat, 2 șciuleți de porumb, 7-8 mere, un gutui sau 2-3 gutuie dacă aveți, eu n-am avut numai unul, bobe de chiperi, foi de dafin. Aici o pregăti soția mea niște varză de lui tot de lui câteva căpățâni, pentru că o să punem prin butoiul de varză, după ce o să punem căpățânile, o să punem și varză de luită în pungă. Dar asta trebuie să ne urmăriți dumneavoastră ca să vedeți cum punem rețeta. Noi o punem această rețetă de peste 20 de ani, de când ne-am căsătorit, am pus această rețetă și totdeauna avem o varză frumoasă, o varză galbenă ca aurul, o more bună, așa că haideți să începem să-i dăm bătaie. Oameni buni, înainte de a începe să punem varza, o să ne pregătim varza, o să-i scoatem cotoarele din ea. Noi de obicei scoatem cotoarele, ia așa, vom proceda cu toată varza, o să scoatem un pic cotoarele afară, nu foarte mult, o să dăm jos frunzele care cad. Ne-am pregătit aici o găleată și frunzele care cad le dăm jos, tot ce cade dăm jos, ia așa, vedeți? Aici avem un butoi de 60 de litri în care o să punem varza. Multă lume când curăță varza nu scoate cotorul. O încreastă doar puțin așa. O încreastă puțin așa și pune sare în ea. Dar eu o să vă arăt de ce scoatem noi cotorul. Pentru că nu are rost să pui 10-15 kg de cotoare la murat. Pentru că o să vedeți la sfârșit când curățăm varza câte cotoare rămân. Aproximativ 10-12 kg de cotoare și atunci n-are rost să pui aceste cotoare la murat. Așa că noi scoatem frumos, o curățăm. O să ne pregătim toată varza, după care o să revin apoi cu alte imagini, după ce curățate toate și o să vă arătăm cum au ieșit. Ia așa. Vom proceda cu toată. Dragi prieteni, între timp până soția mea mai curăță varza, eu o să mă apuc aici peste varza geluită și o să pun 2 linguri de sare grunjosă fără iod. Vă rog să rețineți fără iod. O să pun și o să o frământ, deci pun o lingură, peste aia, o lingură de sare, mai pun una, deci pun 2 linguri de sare fără iod, obligatoriu sare fără iod, și o frământăm bine, bine, o să pun și câteva bobe de chiperi, ia așa, punem și câteva bobe de chiperi, aruncăm până ea, și o frământăm bine, bine, ca ea să-și lasă zama ei și savoarea ei. Numai bine până ce soția termină cealaltă varză de-o curățit. Eu frământ asta și o las un pic să stea, în 20-30 de minute. Și o să punem în pungă, o să punem această varză în pungă. Și această rețetă de varză nu este ca cea de anul trecut pe care am pus-o. Noi mai avem o rețetă de varză pe canal, dar aceasta este diferită pentru că punem și varză murată. O să vedeți cum punem în pungi și printre rândurile de căpățâni, o să punem și varză la murat. O rețetă foarte bună pe care eu cu soția o punem de 25 de ani, de când ne-am căsătorit, am învățat-o de la părinții noștri și de atunci o punem tot timpul așa și avem o varză bună. O punem acum în septembrie și avem până anul viitor, până mai iunie, noi încă avem varză murată, o varză galbenă ca aurul, bună. Și încă un lucru important. Acum poate mulți o să râdeți de noi sau știu eu, dar la noi în sat, de exemplu, la țară, în sat la noi, dacă există persoană care o decedat, dacă este mort în sat, la noi nu, nimeni nu pune varza la murat. Pentru că varza nu stă, se zice că se moaie și mirosul urât. Și în momentul în care la noi în sat este decedat, nimeni nu pune varza la murat. Așteaptă până se îngropă și abia apoi să pune varza la murat. Niște lucruri care le-am învățat de la bunica mea. Doamne, ver și apără, nu ne lăsa să punem varză la murat când era cineva mort în sat. Acum, cât e adevăr și cât e asta, dar noi tot timpul am avut o varză bună, frumoasă.
Am terminat de curățat varza, am scos cotoarele din ea, am dat frunzele care o pica jos. Acum, între timp, mi-am frământat și varza diluită cu sare, am lăsat-o să stea o jumătate de oră. Între timp ce eu o să tomnesc în butoi căpățânile de varză, soția o să pună câteva pungi de varză diluită și eu o să punem prin butoi. Și acum să vă arăt de ce noi scoatem cotoarele și frunzele, pentru că nu se merită să pui 12-15 kg de cotoare și de frunză la murat, când poți să pui 4-5 căpățâni în plus. Așa că haideți să începem, avem aici butoiul de 60 de litri, o să punem câteva ramuri de mărar uscat pe fundul butoiului. Ia așa, vă garantez că e o rețetă foarte bună. O să punem 2-3 frunze de țelină. O să punem un cucuruz de mălai sau un știulei de porumb, eu rup în două și l-arunc acolo și vă și spun de ce. Pentru că ajută la fermentarea verzi, o ajută să se mureze mai repede și dă culoarea aceea faină galbenă. O să arunc și 2-3 mere, tot la fel, pentru că și merile la fel ajută la fermentare și dă acea mireazmă plăcută și o ajută să se fermenteze mai repede. De aceea punem mălaiul și merile, că pentru că ajută la fermentat. O să punem și câteva foi de dafin. O să pun 3-4 foi de dafin pe fundul butoiului. Ia așa. Am aici gutuia. O să tau și gutuia. O să o tau în 4. Ia așa. O să scot sâmburii din ea. Ia așa. Între timp, soția va pune în pungi. Va pune varza în pungi. Aruncăm și mărul de gutui la fundul borcanului. Ia așa. Și acum ne apucăm. Ne apucăm și punem varza în fiecare căpățână de varză. Oameni buni, în fiecare căpățână de varză punem 3-4 bobe de chiperi și un pic de sare, ia câte au între 3 jeche. Punem așa câte au între 3 degete și punem acolo și o tomnim. O tomnim frumos cu cotorul în sus. Așa facem la fiecare căpățână, 3-4 bobe de chiperi. Un pic de sare că luăm între 3 degete. Noi nu punem hrean deloc. Să știți că noi nu punem hrean deloc la varza murată și vă și spun de ce, pentru că hreanul întărește frunza de la varză și o să vedeți că de câte ori fierbe sarmalele, umplutura de la sarmale o să fie fiartă, iar frunzele de la varză niciodată nu o să vi se fiarbă, de aceea noi nu punem hrean deloc. Hreanul e foarte bun, dar doar la murături, la gogoșari, la castravezi, la gogonele, pentru că le face tare, le face crocante, dar la varză nu-i bun pentru că întărește frunza de la varză și nu o să vi se fiarbă când fiarbeți sarmale. No, așa procedăm cu tot, după care o să revin, o să punem două straturi frumos de varză, după care o să împrăitească soția și o să punem și un strat de varză diluită. Așa. Așa, o punem cu gura în sus, frumos, mai pun un rând. Așa vom proceda, după care revin cu alte imagini. Dragi prieteni, eu terminat soția de pus varza în pungi, așa, iar cu scobitorul o să înțepăm punga în câteva locuri. Așa vom proceda, o punem în butoi, pe deasupra. La fel facem, înțepăm în câteva locuri punga, ca să intre moria în ea. Așa, vă garantez că o să fie o rețetă demențială. Noi așa facem de câțiva ani de zile și tot timpul când avem nevoie scoatem o pungă de asta de varză diluită și bună să faci varză friptă sau orice bună. După ce se murează, noi punem câte un rând cam pe la mijlocul butoiului, un rând mai la fund ca să avem tot timpul să ne fie ușor de ajuns la ea. Așa. Mă închis eu scobitoarea, la fel o împungem în câteva locuri, așa procedăm, ia așa, am iară punem un rând, o să pun iară câteva rădăcini de mărar uscat, așa, vă garantez că e o rețetă de varză demențială, noi o folosim de ani de zile, la fel, rump porumbul, aruncăm acolo, 2-3 mere, la fel, că ajută la fermentat, o să pun și gutuiul. Ia așa. Vă garantez că e o rețetă foarte bună.
După care continuăm din nou cu căpățâni. Punem din nou căpățâni. La fel, 2-3 boabe de chipeli. Un pic de sare. Și continuăm mai departe. Așa, după care revin cu alte imagini. Dragi prieteni, între timp am ajuns la jumătatea butoiului, chiar mai bine. Acum o să mai punem câteva foi de dafin, o să mai împrăștiem câteva foi de dafin. Pentru că foile de dafin o țin varza foarte faină. O să punem iară câteva rădăcini de mărar. Ia așa. Punem mărar, mărarul e foarte bun, să puneți cât de mult mărar. O să punem și 2-3 frunze de țelină. Ia așa. La fel, o să crep o măr în două. O să-l aruncăm acolo. Așa, celelalte le-am pune pe deasupra. Dar bun, acum punem iară. Deci noi am pus un rând de varză diluită cam pe la fundul butoiului, după două rânduri. Acum mai punem pe la mijlocul butoiului. Tot așa o înțepăm și mai punem o tură. După care completăm cu căpățâni și încheiem butoiul. Trebuie doar scobdite cu scobitoare ca să poată intra morea în ele. Să vedeți ce bună e varza asta iarna, Doamne fier și apără. Scoateți o pungă și puneți un pic de uloi peste ea. Fai și cu un pic de chiper, Doamne fier cât e bună. Sau la varză călită. Faceți o varză călită, murată, cu un pic de afumătură. Ioi, ioi, ioi. Lasă-ți eu rău apoi. No, așa. Vedeți? Am pus încă un rând de ăsta, acum continuăm mai departe, la fel, punem frumos iară tot așa 2-3 boabe de chiperi în fiecare, punem când luăm între 3 degete sare, pentru că sarea e foarte importantă, ca să vă stea varza bine, să nu se mucească, să nu se întindă, este foarte important să pune sare fără iod, obligatoriu sare fără iod și cât e multă sare, cum pun eu, ați văzut, cât iau între 2-3 degete. Așa procedăm cu toată, iar la sfârșit când ajungem, o să revin cu alte imagini, când ajungem la vârful butoiului. Dragi prieteni, am terminat de pus varza în butoi, plin butoiul. Acum o să-i facem capacul pe deasupra, din nou o să punem 2-3 foi de dafin. Ia așa. Am uitat să vă spun un lucru foarte important, pentru că și anul trecut foarte multă lume m-a întrebat, mi-a scris la comentarii și m-a întrebat dacă noi nu vânturăm varza. Oameni buni, nu știu cine a inventat prostia asta de vânturat varza, dar să știți că la noi în Maramureș, la orice gospodărie mereți, nimeni nu vântură varza. Noi niciodată n-am vânturat, nici nu știm ce aia vânturat de varză. La noi în Maramureș nimeni nu vântură varza, nimeni nu suflă. Asta e o mare prostie cine a inventat-o. Dacă varza e ținută undeva la temperatură bună, să nu fie foarte cald sau știu eu, atunci nu o să aveți absolut nicio treabă. Mai punem mărar frumos, ia așa, o să pun și câteva boabe de dafin, de să știți că la noi în Maramureș, ori la ce portă vă opriți și întrebați, nimeni nu vântură varza. Ia așa, o să punem și frunzele de țelină. Ia așa, vă spun că e o rețetă minunată, o să punem 2-3 mere pe deasupra. Pentru că v-am spus, merele ajută la fermentat și dă un gust foarte bun și porumbul la fel. Noi o lăsăm foarte important, un lucru foarte important. Noi o lăsăm așa de astăzi până mâine. O lăsăm așa pentru că varza își mai lasă zama ei, savoarea ei și atunci noi de azi până mâine o lăsăm așa peste noapte. Iar mâine când vin la lucru o să punem, o să facem saramura și o să vă arăt cum facem saramura. O să ducem la beci, o să punem saramura peste, dar atunci o să revin cu alte imagini. Dragi prieteni, am venit de la lucru a doua zi, acum o să facem morea pentru varză, pentru varza la murat. Am aici o olă de 10 litri, cu 10 litri de apă. Normal, la fiecare litru de apă să pun o lingură de sare grunjosă, ia așa. Deci am 10 litri de apă, punem 10 linguri, dar vă rog lingurile să fie cât de pline, pentru că sarea o ține foarte bine. Deci am pus 10 linguri, mai pun una ca să fiu sigur, ia așa, amestecăm bine, bine. Deci 10 linguri la fiecare litru de apă, o lingură de sare, la 10 litri 10 linguri de sare, plus ce am mai pus în cotorul de la varză și vă garantez că o să vă iasă o varză minunată dacă respectați această rețetă.
O să aveți o varză bună, o varză ca și aurul de faină, cu o more foarte bună, curată, o să o puteți bea liniștit. Am văzut la alte, nu vreau să dau în alte părți, am văzut varză care se mucea tot timpul și era greață să o mănânci. Noi cu soția punem această rețetă de 25 de ani, de când suntem căsătoriți. Am învățat-o de la bunici și totdeauna avem o varză și după Paști, noi încă avem varză murată foarte faină și foarte bună. Și încă o dată vă mai spun, noi nu vânturăm deloc varza, să știți că la noi Maramureș nimeni nu, sau cel puțin eu unul n-am auzit pe cineva care să zică că vântură varza sau că o suflă, o răsuflă, nici nu știu cum să vă zic. Noi vezi și n-am făcut așa ceva. O punem acum și avem varză extraordinară, nu? Așa, merem la beci, o punem peste butoiul cu varză, asta e saramura pentru varză, la fiecare litru de apă o lingură de sare. Haide să merem la beci și să o punem acolo peste. Oameni buni, am adus morea peste varză, o să o punem peste butoiul cu varză, așa vom proceda. Noi o să umplem butoiul până ce... Așa. După care o să pun, după ce umplu, acum vă arăt, dar după ce umplu prin butoiul cu more, o să punem chiascul ăsta. Noi avem un chiasc aici. Sper să-mi și intre, cred că o să aduc unul mai mic, că nu-mi intră. O să aduc un chiasc mai mic și o să pun așa în cruce 2-3 chiesculețe și pun o piatră peste și punem capacul și o lăsăm așa, nu mai umblăm la ea. Adică, pardon, era să uit, peste 14 zile, bine că mi-am adus aminte să vă spun, deci peste 14 zile, cam 2 săptămâni, o să fac o peliculă albă pe deasupra, să nu vă speriați, pentru că începe să fermenteze. Acea peliculă, peste 12-14 zile veniți, o strângeți frumos de pe deasupra, spălați chiascul și pietroiul, puneți din nou capacul și o lăsați așa până să murează. Deci să nu vă speriați, că orice varză, când începe să fermenteze, face acea peliculă albă. Deci să nu vă speriați, așa vom proceda. Noi o să mergem mai departe să facem orătoarea, completăm, punem dopul, păstiaia, capacul și Doamne ajută să iasă o varză cât e bună. Dragi prieteni, dacă vă place ceea ce facem, nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube Sandu Gospodaru, să ne ajutați cu abonare pentru că este gratis, o distribuire pe la prietenii dumneavoastră, un comentariu dacă vă place. Până data viitoare vă dorim multă sănătate și numai bine. Doamne ajută la toată lumea!